intensificarea luptelor pe frontul ucrainean. O nonagenară din Croația este antrenoare de fitness și le ajută să se mențină în formă pe alte pensionare ceva mai tinere. Revenim la exemplul ei după o scurtă pauză. Feel the moment. Does help. De când ne știm, ne tot străduim să avem spor. Spor când spargem și balconul să încapă toți prietenii. Iar când chiar terminăm, Spor Latex Mat protejează bucuria lucrului dus la bun sfârșit. Casă cu casă zugrăvim o nouă Românie. Vopsești ușor cu Spor. Încearcă noi Yummy Gummy cu gust de căpșuni și un strop de nebunie acrișoară. Yummy Gummy. Sunt așa yummy. Gaming. Bucură-te de gustul Betty Blue fără să mai fii vreodată Blue. Cremoasă, cu fructe de pădure din plin. Betty Blue. Deschide un Pepsi și poți câștiga o experiență completă la Untold pentru tine și un prieten. Bilete, transport, cazare și bani pe brățară pentru distracție all-inclusiv. Cumpără Pepsi, înscrie bonul și fii gata de festival. Se poate și mai bine! E miercuri, activează-ți cupoanele Kaufland Card. Ulei de floarea soarelui 1 litru 5 lei 79. Regalina, cofraj de ouă 20 de bucăți 19 lei 99 și 30% reducere la toată gama de conserve Sadu. Kaufland. Păpădia Almete îți îndeplinește dorințele. Să mă relaxez. Un hobby nou. O rochiță. Cumpără orice produs Almete, înscrie bonul pe almete.ro, alegeți o dorință și poți câștiga unul din cele 300 de carduri cadou în valoare de 500 de lei pentru dorința ta. Almete, gustul deplin al naturii. Profită de reduceri care țin cu portofelul tău. Între 22 și 28 mai, în Profi App, ai 2+1 pentru produse identice la bere și cidru, sticlă sau doză. Cum curăț și demachez tenul? Cu apa mea micelară Garnier. Micelele acționează ca un magnet. Eficacitate dovedită. Curăță eficient și delicat. De acum este și a mea. Recomandată de Lorena și mama ei, potrivită pentru tine. Cu Lidl Plus ai și mai multe prețuri cu minus. Scanează cardul Lidl Plus și profită pur și simplu de ofertele din aplicație. Brânză semitare feliată 400 de grame la doar 13,99 lei, mix nuci, caju și arahide 200 de grame la doar 6,89 lei și avocado Hass 5 bucăți la preț de 3 la doar 3,89 lei per bucată. E mai mult decât ieftin, e de la Lidl. Poate unii cred că trebuie să se dea peste cap ca să-și găsească echilibrul între confort și consum. Noi doar îți oferim PPC My Energy Coach, singura platformă smart care îți arată cum să consumi energie mai eficient, fără acrobații. Recomandări personalizate, consum optimizat și economii inteligente. PPC, energie pentru orice. Sunteți gata? Da! Cumpără oricare 3 produse Teddy, înscrie bonul pe teddy.ro și poți câștiga Teddy de pluș, carduri cadou multibrand sau o excursie la un mare parc de distracții. Hai la joacă și câștigă cu Teddy! Acesta e trendul. Acesta e Trendion, unde te așteaptă o selecție vastă de la mărcile tale favorite. Descoperă o lume a mărcilor adaptate stilului tău. Descarcă și începe cumpărăturile acum!
O venerabilă doamnă de 95 de ani dintr-un orășel croat demonstrează că vârsta este doar un număr. Este antrenoare de fitness și lucrează cu un grup de pensionari pe care îi ajută să se mențină în formă. De 2 ori pe săptămână ea ține un curs complex de aerobic, stretching și pilates pe care l-a perfecționat singură de-a lungul a peste 5 decenii. Fostă ingineră în domeniul farmaceutic, femeia și-a descoperit pasiunea pentru mișcare în 1964. A devenit o figură cunoscută în regiune nu doar pentru activitatea sportivă, ci și pentru cea filantropică. A fost implicată în sprijinirea refugiaților în timpul războaielor din Balcan din anii 90. Tot despre sport ne vorbește acum Ramona Păun. Bună seara, Ramona! Bună seara, Andreea! Bună seara tuturor! FCSB mărește oferta pentru politic și mai include un jucător în afacere. Rădoi îi poate pierde pe Mitriță și Bairam. De ce s-a retras Sorana Cârstea de la Roland Garros și Real Madrid a anunțat oficial noul antrenor. Detalii imediat la sport. Invitație la nivel înalt. Burleanu îl așteaptă pe Nicușor Dan la meciul naționalei. FCSB mărește oferta pentru politic. Ce jucător mai include în afacere? Probleme pentru Pancu înainte de Europeanul de tineret. 2 jucători au ieșit accidentați. S-a terminat campionatul. Craiova a prins podiumul. Rădoi și-a luat la revedere de la Mitriță. Șucu i-a băgat în ședință pe jucători după egalul care l-a încurcat pe Sabău. Dinamo și-a deschis Academie de șah. Cu ce suporter celebru avea meciuri Marius Niculae. Surpriză în primul meci de baraj. Miriuță n-a putut să-l bată pe Zicu. Sărbătoare ca la titlu pentru Rațiu. Cum era să strice petrecerea internaționalul român. S-au încins cauciucurile și pe ploaie. Ce pilot de drift îl vrea pe Hagi în mașină. Super golul lui Messi în meciul nebun din State și accident grav în turul Italiei. Cum evoluează vremea, ne spune Magda Polimariu. Bună seara, Magda! Bună seara, Andreea! Bună seara tuturor! Meteorologii au emis o nouă avertizare de ploi abundente, valabilă până marți dimineața. În cea mai mare parte a Munteniei, precum și în centrul și în sudul Moldovei, avem un cod portocaliu care anunță cantități de apă de peste 80 de litri pe metru pătrat. În zonele marcate cu galben se vor strânge până la 50 de litri de apă pe metru pătrat, dar mai multe vă spun imediat după sport. Mulțumesc, Magda, doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile pe site-ul nostru știrile.pro.tv.ro. Găsiți toate informațiile momentului. La ProTV după sport și vreme urmează filmul Furios și iute 4 piese originale. Noi ne revedem mâine la ora 19. O seară excelentă tuturor!